Și bine v-am regăsit pe canalul meu. Azi suntem cu mine. Stați. Acum sar la o prietenă. Acum scriu cu ea. Deja. Mami. Nu. Luat înainte. Eu spus să mă aștepte și aici să nu mă așteaptă. Dar nici când dau răfhil, pentru că lui Sofie îi place la nebunie. De când am început să ne jucăm. Parcă asta. Și facem așa. Ne jucăm cu o youtuberiță. Știu că nu vorbesc foarte mult. Nu vreau să vorbesc mult. Să dați subscribe la Sophie Verhoeven. Da. Cred că și ea face videoclip, nu sunt sigură. În clipa asta nu sunt sigură. Era să cadă. Wow, niciodată n-am ajuns așa departe împreună. Și da, mergem pe... Am căzut. Și m-am chinuit. Deci nu vreau să cred, am căzut. Am căzut de acolo, de la galbeni. M-am chinuit. Deci m-am chinuit. Hop. Deci m-am chinuit. Nu știți cât m-am chinuit. E deja la mov. Taci. Dar uite-te pe calculator. Fac ceva! Era mama mea, nu înțelege ce fac eu. Am apucat de YouTube și nu știu. Deci a căzut și eu nu vreau să cred. Trafic! Sophie Verhoeven. Să dați... cred că am mai zis. Nu contează, mai bucur să înseamnă ce spun. Iar am căzut.
Deci, după cum vedeți, nu poate ajunge sus. Deci, pa, ne vedem alt